Complicat. Astă noapte am visat că am întârziat la școală. Nu mai știu a câta oară și fi convins că sunt foarte indecis când vine vorba despre cele două locații. Și nu doar alea două de care mă împiedic precum și tu. Și dacă n-aleg mereu școala, nu înseamnă că nu, că nu. Să știi că eu învăț, dar nu prea reușesc. Cred că nu e specific școlesc. Totuși o să încerc să îți șoptesc. Liceu de iu. Sunt ciudat, nu sunt genetic structurat să spun așa ceva, părerea mea. Și sunt convins că la fel s-a întâmplat și cu voi cei dinaintea mea. Toți absolvenții au avut de învățat, de trișat, de inventat. Scara cea neagră, bufetul, radioul, școalul și pauza mare. Pe scurt, nu ne-a stat capul doar la cele două cuvinte. Să știi că eu învăț, dar nu prea reușesc. Cred că nu e specific școlesc. Totuși o să încerc să îți șoptesc. Liceu te iub. Și nu înțeleg de ce nu mi-acorzi notele de care am nevoie, pentru ca părinții afară să-mi dea voie. Pe bune nu înțeleg ce vrei, e suficient să te uiți în ochii mei. Eu învăț, dar nu prea reușesc. Nu, cred că nu e specific școlesc. Totuși o să încerc să îți șoptesc. Liceu te iub. Totuși o să încerc să îți șoptesc. Liceu te iub. Băi, dar chiar e greu. Stai, sunt alexandrist, deci pot. Totuși o să încerc să îți șoptesc. Liceu